Feriți-vă că începe! Salutare valizelor și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi jucăm în deplasare. Bine, noi mereu jucăm în deplasare când suntem pe vlog, dar astăzi deja pornim vlogul în deplasare, să spun așa. Suntem la prietenul nostru Daniel. Pentru câțiva dintre voi așa vă sună cunoscut numele ăsta din primul nostru vlog, care de fapt n-a fost primul vlog, care a fost tentativa noastră de vlog, care n-a apărut, dar a apărut undeva pentru cine știe. Și suntem la el. O să mergem mai târziu la ziua lui Sorin. Astăzi e un vlog așa mai aniversar. O să-l cunoaște și pe el mai târziu. Și cam atât. Ne vedem acolo, ne vedem la ziua lui Sorin. Vă pup! Bum! Și am ajuns și la Sorinache acasă. Suntem pe Bines, e frumos, verdeață, umbriță, tot ce trebuie. Suntem cu băieții, deja am desfăcut o bere. Ne vedem un pic mai târziu, prezint și pe ea, acum e toată lumea pe treabă așa, totul e alea. Nu se poate că să pregătim de grătărel, de tot ce trebuie. Mai revenim cu niște cadre mai târziu. Da, important e că am ajuns. Vă pup! Suntem ok? Suntem ok? Ai dat? Suntem, dat drumul? Ai dare? E bine? Bun. Băi, a dat drum? E Ai dat drum. Am înțeles. Bă, suntem aici și cu sărbătoritul Sorinache, care a împlinit vârsta superbă de 24 de ani. Plus 14. Mamă, cât de repede am calculat. Da, 30. Bă, să-i urați și voi acolo la mulți ani în comentarii. Am Da. împlinit și omul nostru 24 de ani, minte, n-are el 38, nu-l vedeți. Plus uitați și 14. ce tinerețe aici. Oricum e singur, pentru fetele singure de acolo, vă las Instagramul lui Sorin în Da, descriere. și pentru fetele care nu Face sunt poze singure. frumoase. Deci pentru Ne-am toate apucat și fetele noi de o care sunt berică. singure și nu sunt singure, sau care se simt singure, dar nu Toate trebuie să fie fetele singure. care au nevoie de un Sorin, îl găsiți în descriere. Instagramul lui, îl căutați acolo, Sorinache, vreau să-ți văd carasul, Japonia! Da, am vrut să zic pentru fete care căutați un Sorin, o să-l găsiți în mine, dar sună prost, că nu vreau să am un Sorin în mine. Da, și ce să zic, Ne-am apucat, poartă mască. Suntem la început, pe o berică frumos, așa elegant. Trebuie să vină și restul de invitați, adică încă 2. 3 invitați. S-a șoptit în căscut, aud, mamă, s-a făcut emisia în cască. Bă, 3! I-am șoptit eu în cască. 3 persoane mai 3. trebuie să vină. Da. Ne vedem mai târziu. Deocamdată noi suntem pe berică, ne simțim bine. Umbrică, ventilator, Noi nu o să ne mai vedem mai târziu, dar Da. ne simțim. ne simțim. Vă pupăm! Pa! Am senzația, deci acum când mă uit în poze și mi-aduc aminte Băi, Dane, bei o cafea? cum să spun, mă părăsisem pe mine, mă, efectiv. Ai un mesaj pentru oamenii care sunt grași și Da, se gândesc dă-te pe... cum ar fi, ce îi sfătui ca să ducă la sală sau... Dă-le un sfat așa, uite, că tu ai fost destul de mare. Trebuie să schimbe viața. Despre asta e vorba. Poți să zici, uite și tu mă răspăvești, dacă a putut ăla, sigur posibil. Nu, frate, de ce? Nu, de ce? Cafea? Cine? Bă, dă-i niște zici că sfaturi foarte auzi, mișto, băi, mai Sorine, nu te-am luat chiar dintr-un șanț. Deci că dacă poate ăla... Hai, că eram jumătate. Nu, frate, important e să înveți tu să te autodepășești, să faci Să înveți pe să nu orice, mai prost. pe orice lucru pe care îl faci din viață să fii mai bun. Pe tine ce te-a impulsionat așa să te apuci de sală? Grăsimea de pe mine, aveam 120 de kilograme. Păi da, dar de unde a plecat instinctul ăla? Bă, de mâine vreau să schimb ceva. Păi eu mă știam și mai șui. În copilărie făceam sport, făceam lupte și cât am fost să învăț, să merg la facultate 5 ani de zile, m-am îngrășat. După aia m-am angajat în firmă de proiectare, iar m-am îngrășat. Și de la ce eram eu am pus 30 de kilograme peste. Pur și simplu nu m-a interesat. Nu mi-am dat seama că trebuie să mă intereseze. Am zis, domne, plătesc, mănânc.
mănânc, mă hrănesc, e bine, ce bune sunt dulciurile, ce bune sunt grăsimile, ce bune sunt prostiile. Am văzut Reminder acum nu știu câte zile după petrecerea de ziua mea cu anul trecut, când dormeam cu ăsta în sală. Știi mă, când era cu Ganter, amând. Că noi am fost după petrecerea, am fost la sală. Tu nu, n-ai fost. E omul, păi facem noi antrenamentul tâmpitul. Știu. Facem lui Chris Gheten. Da, mai multe, am vreo 4 antrenamente. Povești. Azi cu 15 ani să plec din țară în Germania să-mi iau cu marea cu finul meu casă de 400.000 de euro. Știi ce am zis? Bă, dacă stai al dracu, trăiesc aici între șerpi. Aia am zis eu. Bă băieți, deci o să vă prezint acum o mașinuță, dar e ceva mai special așa, mai, cum să zic eu, ceva mai frumos așa, o să vedeți imediat. Stați așa să vină și Cori ca să-i dăm aici să filmeze, că eu sigur nu mă încadrez bine. Vedeți aici o frumusețe. Bă. Japan Racing. Japan Racing. Da. Bă, și să e o variantă de compromis, nici ieftine și proaste, nici originale. Bă, deci au schimbat mașina rău de tot și pe spate sunt diferite față de pe față. Sunt mai late și înfundate, da. Mi-a dat alte prezoane cu alte prinderi. Ai văzut cum am prezoanele? Uite la prezoane. Ah, ok, ai de la... Ah, ok. Înțeles. Și asta e cheița de acces. E așa și înțeles. prezonul e la fel, da? Și ți-a venit cu aici. Și ăsta de aici. Ți-a venit la jantă. Astea au venit la valve. Sunt valve înfundate. Ți-ai luat o valve așa. Capacele astea sunt două capace de rezervă și ăsta e un capac aici ce se vede. Deci se desface ăsta așa. Ai scos capacul. După care înfiletezi valva și o accesezi cu pompa de la așa și faci treaba. E mult mai distanțată, mult mai la interior decât cele clasice care au aici. Da, corect. Și nu e nici cu sistem cu valvă de cauciuc. Mi-am pus și eu un pahar de vin, dar de ăsta ca la români, așa. Și el nu bea cu mască. Trebuie să bei cu mască. Nu așa cum să bea normal. Vinul l-am pus așa ca la noi, la România. Hai să trăiești la mulți Bea ani. cu mască. Mulțumesc. Promovăm consumul de băuturi alcoolice persoanelor sub 18 ani. Ne pregătim de grătar. După cum vedeți, spiritele sunt foarte încinse. Cum spuneam, spiritele sunt foarte încinse, e nebunie. A venit poliția de vreo 2 ori până acum că... Na, se mai întâmplă. Dar în rest totul e bine, ne pregătim de grătar, alea sunt lemnele, toate. Ne descurcăm? Nu știu. Da, mă, eu mă filmez când strâng aici pătura pe care au dormit restul, că eu n-am eu... Care restul? Ce? Care restul au dormit? Restul, tu! Și mai cine? Sorin! Este o combinație între da și da, este? Focul reprezenta cea mai importantă... Mă, ce faci, mă? Am trecut în fața acasă. A rămas până în zilele noastre, drept urmare, astăzi ne vedem în 2020. Eu mai am incidente de astea și... Eu n-am, dar aș vrea. Și da, asta. Auzi, mă, John are... Feriți-vă că începe.
timp să-ți dai foc la casă. E Frumos aici la Târgoviște. Dacă sunteți dintre voi din Târgoviște, scrieți și voi acolo comentarii. Dacă tot am apucat să filmăm începutul ăla de grătar, am zis că trebuie să filmăm și grătarul ăsta, chiar dacă nu prea mai aveam lumină să filmăm. Da, avem o improvizație aici cu o lanternă, cu... Așa e la început, frate. Hai, faci cum poți, cum găsești. Grătarul merge corect, corespunzător. E cum trebuie. Lumea așteaptă să mănânce. Hai, eu aștept să termin grătarul, că... Hai, de mâncat ce să mai mănânci când faci grătarul, nu mai mănânci. Sorin a venit cu aspiratorul. Care de fapt este suflătorul, da, se știe. Și acum să-i dăm o aspirație inversă. Adică practic o respirație. O respirație. Da, e corect. Alea sunt cam gata, John, e? Da, e cam gata pe jos era. Nu da, simplu, ai zis că simplu, dar nu mi-am imaginat Atât de simplu. Atât de simplu să moară, Atât de simplu. Mă, cu ce ți l-a făcut ăsta, mă? Ce? Cu silicon de la alb? Da. De la de baie, nu? Multibat. Hai, Sorine, sparge și șampania, yes. Să faci. În cap! Îi cântăm la mulți ani? Nu. Mulți ani trăiască! La mulți ani! Băieți, cam asta a fost și vlogul, nu uitați like, share și subscribe dacă v-a plăcut. Lăsați-ne părerea voastră în secțiunea de comentarii. Ce credeți voi că ar trebui să îmbunătățim? Un feedback acolo întotdeauna ajută. Vă pupă fratele Gionescu și vă urează o zi șmecheră în continuare. Salut!